Las că am pășit eu cu stângul, nu tu. Așa. Aplauze pentru David și David Ștefan, are 5 ani, este din București, că se pregătească numărul 7, Emma Bălăuță. David ne va cânta... Ce le vei cânta, David? Ea e Ioana. Ea e Ioana, muzica și textul Maria N. Aplauze pentru David! Ea e Ioana, răsăvană domnilor, când o să crească vrea să fie aviator. Și pentru că o secundă și eu cum pot, ea mi-a promis că mă va face copilor. Ioana-i frumușică și are haz, mai toată vremea-i copotată de pervaz. Doar la înălțime ea se simte în largul ei, e spaima cococeilor de pe alei. Ea e Ioana, răsăvană domnilor, când o să crească vrea să fie aviator. Și pentru că o secundă și eu cum pot, ea mi-a promis că mă va face copilor. Ioana nu-i de fel ca oricare fetiță, preferă pantalonii, nu rochiță, dar care-mi place și plec pe furiș, să stăm de vorbă sus pe acoperiș. Ea e Ioana, răsăvană domnilor, când o să crească vrea să fie aviator. Și pentru că o secundă și eu cum pot, ea mi-a promis că mă va face copilor. Ea e Ioana, răsăvană domnilor, când o să crească vrea să fie aviator. Și pentru că o secundă și eu cum pot, ea mi-a promis că mă va face copilor. Bravo, David! Mulțumesc! Mulțumesc și eu, dragă David. Așa, ce să nu...